Îl știi pe Dan, băiatul blond din cartier. La facultate anul întâi visa să ajungă inginer. Venea des la teren, juca la mine în echipă. Pe apărare beton, nu trecea niciun balon. Dar trecuse o vreme bună, nu știam ce se întâmplase. Nu-l mai văzusem la teren, dar se îndepărtase de fotbal de noi. Am aflat mai apoi că se îndrăgostise și petrecea timpul în doi. Cunoscuse o tipă, Corina, mai mică, cu 3 ani decât el, dar frumoasă de pică. Râdeam în primă fază, bă, Dan are gagică, nu mai vine la fotbal, l-am văzut eu cu aia mică. Eram băieți răi, mă râdeam ca idioții. Nu realizam că poate la fel vom face cu toții. Trec ani, poate așa facem și noi. Neglijăm prietenii și vedem viața doar în doi. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. Îl vedeam prin cartier. Salut, ce faci, mă, frate? Îți merge bine, în fine, hai noroc, sănătate. Ai grijă de tine, te pup, frățioare. Mai treci pe la teren, am gaură în apărare. Era băiat bun, sincer mi-a părut rău când am aflat că a renunțat să-și urmeze visul său. Lăsase facultatea și voia să plece afară, să facă bani, avea o situație precară. Ai lui aveau probleme de sănătate, frate. La nici 20 să le iei în piept pe toate. E greu, băiatul pleacă afară la muncă. În Anglia muncește cât e ziua de lungă. Dar spera că într-o zi va avea tot ce-și dorește. Măcar știe că are acasă o fată care îl iubește, pe care din păcate o vede doar de sărbători când vine în țară, știi? Dar se iubesc ca în prima zi. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. Trecuseră 2 ani de când lucra peste hotare. Strânsese ceva bani, dar îl durea cel mai tare faptul că nu era lângă familie și iubită. Vorbeau des la telefon, voia să o facă fericită. Avea un plan tare, îi pregătea o surpriză. Știi, mereu va fi remiză atunci când iubirea-i ca miză. Voia să întoarcă în țară fix la majoratul ei. Strânsese ceva bani și avea câteva idei să investească. Se urcă în mașină și pleacă, optimist și convins că treaba o să meargă. Ce tragedie, surpriza se transformă în dramă. Într-o curbă îi apare în față cea mai neagră doamnă. Călcase pedala, se grăbise spre moarte, lăsând lacrimi amare și multă durere în spate. Viteza ucide, sper că te-am pus pe gânduri, dar n-a ajuns acasă, da, între 4 scânduri. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. Vezi să ai o limită în tot ce faci, în ce zici. În goana spre nicăieri, dacă ai căzut nu te ridici. Viața e doar o cursă, deci grăbește-te încet. Viteza ucide, tu ești cel care decide. În România sunt în acest moment peste 400 de magazine de vise. Au 1000 de clienți, majoritatea copii de 15-16 ani. Sute de tineri. Aici este un loc în care poți să chiar ai o șansă să te descoperi pe tine, să înțelegi de ce ai ajuns să consumi droguri din punct de vedere psihologic, spiritual, emoțional. Se oferă ceva mai mult decât, mult mai mult decât într-un spital unde oricum nu se dă nicio șansă. Îi văd în fața blocului, ținând copii blocați în fraja drogului. Și asta-i nașpa, cobule. Experții minciună, de fapt. I-am văzut transformând o revoluție într-o lovitură de stat, promovând corporații, convocând conjurații, provocând conflagrații ce provoacă migrații, ca și deflagrații, stații de maxi-taxi ce agravează situația la maxim, e clasic. Fabricând și traficând rușini și frică, rânșind, ieșind dintr-o sticlă de secărică și vrăjind copii, prăjindu-i într-o clipă. Îi vă privind cu jind la sora ta cea mică. Văd tineri fără reguli cum iau droguri și bol de tot felul în hoteluri, ce sportelul nu-s modele. Și când seu e portofoliu și endoriu portofelul, tot orgoliu mefistoferic te face să devii coleric. Tactic sunt praf și eu când mă faci practic zeu, dar eu nu-s un fariseu, blând ca un aliseu. Scâșnesc din dinți, câți de simțit, Doamne
tine dăm puterea pe care le-a dat-o la sfinții părinți. Că mi-ești din minți când simți că binele ține de tine. Vei deveni printre primele victime. Ești o fire sensibilă, ține-te bine. Ești printre primele ținte, ține minte. Tinere crimele, irreversibile, de-aia rimele si sensibile, insensizabile și insațiabile ca felinele. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Îl văd în spatele tatălui meu, atât de aproape că-l face să joace la aparate mereu. Și cadratele greu, mama săracă are ploapele jumate închise aproape mereu. E greu, fratele meu, deși unii mă lasă rece, trebuie să știi că stomacul moarte mereu. Și asta numai din cauza faptului că în 2010 diavolul a apărut și în spatele meu și a prins căcat stropit. Și a insistat atât de mult să trag până când m-am făcut instant zombie. Tu râzi, dar știu că și cu tine a procedat exact la fel, de aia cum nu te mai poți opri. Și da, e mult mai periculos de atât. L-am văzut forțând copii să toarne alcool pe gât. În primul rând l-am văzut transformând tot ce-i sfânt în urât. De-aia ce cânt acum nu-i plăcut, e pe bune. Se mai spune și avort atunci când nu e de acord să fii o ființă pe lume, chiar dacă-i spirit. Îi se zice și divorț când își folosește forța să dezbine familii, da, e pe bune. Îi se mai spune și avort atunci când nu e de acord să fii o ființă pe lume, chiar dacă-i spirit. Îi se zice și divorț când își folosește forța să dezbine familii. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Ăștia sunt dragi goi, bântuieri demon printre noi. Fac război pentru resurse ca apoi. Tot noi să achităm nota de plată ori doi pentru gunoi. Yo, da, bărbat. De-a lungul timpului am observat că din 10 prieteni doar 2 sunt frați de fapt. Tovărășiile din interes te fac pervers, să zâmbești cu japca fără sens. Azi e normal indicat să fii diplomat, dar e modul în care politicienii te fac. De asta mereu am apreciat frații care m-au criticat. Nu aiurea m-au umflat, toți își poartă măștile pe față, dar le dau jos când vorbesc cu prietenii de-o viață. E dur, știi, când ai niciun frate în jur, te izolează mult, nu e chiar un lucru bun. Zi cine e cu tine 100%, indiferent de ceea ce se întâmplă. Justiția e oarbă, o mascaradă, frăția fără pată, strict, fișul liber încă o dată. Sunt frații mei, ei cel mai bine când sunt cu ei. Pe primul loc sunt frații mei, ei cel mai bine când sunt cu ei. N-am nevoie de nimic altceva, n-am nevoie și nici nu voi avea. Uite supărările din toți anii grei când sunt cu frații mei. N-am nevoie de nimic altceva, n-am nevoie și nici nu voi avea. Uite supărările din toți anii grei când sunt cu frații mei. 20 ține cont. Doar o viață ai, așa că nu mai sta. Ai grijă de prieteni și de familia ta. Ai grijă, frate, că nu știi când se duc, nu știi ce se poate întâmpla. Am lângă mine doar băieții care mă fac fericit, dau zilelor valoare. Când am nevoie, care mai de care sare. Mă întreb dacă la tine e la fel, oare? Sunt mulți ca
noi. Dar mai sunt și joabre care se vând pe foi. Vreau doar